proiectul numărul 13. Proiect de hotărâre privind acordarea titlului de cetățean de onoare a municipiului Bârlad, domnului Gheorghe Istrate. Comisia Cultură, Juridică. Mulțumim. Domnule consilier Constantin Ițuc, faceți câteva precizări cu privire la proiect. Asta de cele menționate reclamă și raportul de specialitate și expunerea de la domnului primar, pot să vă aduc la cunoștință că chiar astăzi, într-o recentă discuție cu unul din susținătorii și colegii domnului Gheorghe Istrate, un jurnalist din Galați, de Răzbucul, se numește, m-a informat că săptămâna viitoare domnul Gheorghe Istrate va veni în România, după cum ați descoperit din materiale europești în Germania. Va veni în România pentru că el lucrează la o carte de amintiri, de fapt o cronică a modului în care se făcea școală în vremea lor, deci sunt absolvenți din 1956, despre profesorii de atunci și vor să adauge încă un material la istoria școlii bârlădene, o școală care l-a făcut și pe Gheorghe Istrate, un geolog de renume mondial și care, sigur, în cercetările domniei sale, a avut o contribuție deosebită, mai ales în domeniul vulcanologiei. Personal, se plătesc îndreptățit pe domnul Gheorghe Istrate să primească acest titlu și am convingerea că și dumneavoastră așteptați poate cu interes să-l întâlnim, pentru că este într-adevăr o personalitate mondială și care în 26 august, la întâlnirea cu colegii, va oferi poate și alte posibilități să-l descoperiți în mai multe lacuri decât cele pe care am reușit noi în informațiile pe care vrem să le prezentăm în materiale cuprinse în această propunere pentru ședința de Consiliu. Mulțumim, domnul Nițuc. Dacă sunt discuții, doamna consilier Monele, vă rog. Aveți în față sau dacă doriți pentru eventuale documente, din nou dacă mai este nevoie, eu să citesc doar o singură frază care vă includă și pe domnul Gheorghe, de cetățean, la fotografice de cetățean, care prin regulamentul din 2006 aprobat de Comisia de atunci, Uniunea Europeană, președinte dr. Constantin Teodorescu. Și aici doar 10-11 cuvinte dintre personalități care prin realizările lor deosebite, personalități, scuzați-vă, cu recunoaștere națională sau universală, care și-au dus contribuția la dezvoltarea municipiului Bârlad, aici o să spuneți direct că nu, și a imaginii acestora. Deci nu mai este nevoie de și alte argumente. Și s-ar mai încădea și la mei. Numai un moment, vorbesc eu acum, Da, continuați, doamna. Să președintele, în dumneavoastră. Doamna consilier, continuați. Da. Și la B, personalități care, prin realizările deosebite, au făcut cunoscut numele municipiului Bârlad în țară și străină. Atât. Mulțumesc. Domnule președinte. Da, are un moment să fim amabili. Îi dăm cuvântul doamnei consilier. Mulțumesc. Dacă îmi permiteți, am ascultat expunerea doamnei consilier Monu și aș dori să precizez că vreau să exprim un punct de vedere comun grupului PSD. Nu este numai decât un punct de vedere individual, deși mă identific, bineînțeles, cu el. Nu, înainte de toate aș dori să precizez că nu vrem să minimizăm importanța performanțelor științifice înregistrate de domnul Gheorghe Istrate, nici de cum nu ne propunem să-l prezentăm într-o aură negativă. Însă, bineînțeles, atât eu cât și colegii mei avem câteva rezerve referitoare la punctul pe care doamna consilier Monu l-a citit. Este vorba despre contribuția pe care domnul Gheorghe Istrate ar fi adus-o la dezvoltarea municipiului Bârlad. Din referatul întocmit de domnul Nițuc, pe care, bineînțeles, am avut plăcerea să-l citim în amănunt, și din puținele informații care sunt disponibile pe internet referitoare la domnul Gheorghe Istrate, nu am putut găsi această legătură. În afară de apartenența natală
Strate s-a născut în municipiul Bârlad. A urmat cursurile școlii numărul 5 și ulterior a Colegiului Național Gheorghe Roșca Codreanu. După care s-a deplasat la București, s-a deplasat în străinătate. Repet, are o activitate științifică remarcabilă pentru care îl apreciem, dar nu înțelegem care este legătura cu dezvoltarea municipiului Bârlad. Nu există o asociere clară între numele geologului Gheorghe Istrate și municipiul Bârlad. Mulțumim. Dacă dați voi, domnul președinte. Doamna, un moment, are cuvântul domnul consilier Roșca, după care? Nu, eu am o simplă întrebare pentru doamna. Doamna l-ați cunoscut odată pe omul ăsta? Nu. Mulțumesc. Mulțumim. N-are rost. Da, doamna consilier, spuneți. Doamna profesoară, nu știu să sunteți profesoară. Atunci când scoți din context fie și un singur cuvânt, fraza își poate schimba sensul. Dacă ați fost atent și cu siguranță că ați fost, da? La A este adevărat tot ceea ce ați spus, dar ați uitat și aici este argumentul perentoriu pentru a-i se conferi domnului Gheorghe ăsta titlul de cetățean de la personalități corespunde așa, care și-au dus contribuit la dezvoltarea municipiului Bârlad. Aveți dreptate, dar sunt 4 și a imaginii acestea. Și aici intră. Da. Fără de-a știpa. Dacă îmi permiteți, aș dori să vă și eu o singură dovadă care să ateste legătura dintre promovarea imaginii municipiului Bârlad și activitatea domnului Gheorghe Istrate. Repet, remarcabilă activitatea domnului Istrate mi se pare mai degrabă orientată către succese profesionale individuale, da? Sunt merite proprii. Eu nu găsesc, și repet, am căutat și pe internet, nu am găsit nicio asociere între orașul nostru și acest domn cercetător. Are cuvântul domnul primar. Da? Domnul consilier Buche. Aș dori să întreb și eu grupul PSD. Ce legătură are cu Bârladul domnul Botgros și după aceea domnul Istrate? Da, mulțumim. Pe aceeași temă. Pe aceeași temă. Nu. Doamne, Pentru că eu am crezut când am discutat în comisie să înțeles un lucru care era de esență. Și îmi pare rău cu domnșoara Miron, veni în Consiliul Local și face o speculație. Exact. Deci, în regulament, și am vorbit în comisie, am fost de față. Am spus că ar fi o greșeală acolo la regulament. Nu e corect să spui personalități cu recunoaștere națională sau universală care și-au adus contribuția la dezvoltarea municipiului și a imaginii. Deci ar trebui sau, și așa a rămas, ori la dezvoltare, sau la imagine, poate să fie amândouă. Deci dumneavoastră faceți o speculație. Dacă un sportiv care este de renume mondial și e plecat din Bârlad și toată lumea spune că e din Bârlad sportivul sau pictor, sau, dacă nu a pus umărul să facă nu știu ce în Bârlad, nu i-a dăm titlul de cetățean de onoare. Permiteți să vă răspund? Păi sunt oameni care se duc mai în domeniul creației. Toată lumea știe că un sportiv este din municipiul Bârlad. Îmi pare rău, dar până în momentul de față, de fapt, Dacă dumneavoastră nu știți, este acela. Nici eu și nici unul dintre colegii mei din Partidul Social Democrat. De asemenea, aș dori să mai aduc un singur subiect în atenție. Eu aș spune așa, înainte de a discuta aceste chestiuni care sunt publice, iar oamenii pe care îi discutăm aici sunt oameni care au muncit și au o recunoaștere națională și poate chiar internațională și decât să-i bălăcim într-o ședință de Consiliu, era mai bine să discutați în comisie. Da. Așa că ar fi bine în comisie. Așa că eu vă îndemn la maturitate ca să nu mai discutăm anul lucruri care nu sunt... Da, mulțumim. Permiteți, vă rog, tocmai am fost acuzată, da? Și nu e în regulă. Am mărturisit de la început și am declarat că în niciun caz nu dorim să-l plasăm în derizoriu, nu dorim să minimizăm importanța performanțelor dumnealui. Apreciem activitatea științifică, pur și simplu vrem să știm care este legătura domniei sale cu dezvoltarea sau cu promovarea imaginii municipiului Bârlad. Atât. Și până acum îmi pare rău, dar nu am primit un răspuns. E promovată prin însăși rezultatele excepționale profesionale, calificate la nivel național și internațional. Personalitate. Da, un moment. Se poate rezolva sau posibil.
Da, se face rezolvată. Bun, așa și la comisie. Pentru că la comisie am participat doar eu, un coleg din PSD, pentru că la comisie, într-adevăr, mi-am imaginat că din cauza vârstei mele și din cauza faptului că provin dintr-o altă generație, poate e o întâmplare ca numele domnului Gheorghe Istrate să nu fie cunoscut. Însă în momentul în care am ajuns acasă, am căutat pe internet, a doua zi am vorbit cu colegii din PSD și să știți că nici dumnealor nu auziseră de acest domn și cu atât mai puțin de legătura cu municipiul Bârlad. Și dacă tot am preluat cuvântul, aș dori să mai precizez un singur lucru. În același regulament pe care l-ați invocat dumneavoastră, la articolul 8 apare la un moment dat o precizare că este nevoie de 3 recomandări de la persoane juridice și fizice din domeniul de activitate al candidatului pentru titlul de cetățean de onoare al municipiului Bârlad. Poate mi-a scăpat mie, dar la mapa pe care am primit-o eu pentru ședință, să știți că nu era decât un referat semnat de domnul Mițuc. Nu am văzut 3 recomandări. Mulțumim. Domnul consilier Preșu. E o discuție pe care eu am mai avut-o, fiindcă fiind de țară consilier, m-am mai confruntat cu asemenea situații penibile care ne confruntăm toate. Adică discutăm de o personalitate care are rezultate certe și care nu punem la îndoială nici profesionalismul, nici rezultatele obținute. Și noi, pentru faptul că nu l-am văzut în Bârlad sau nu a participat la o construcție reprezentativă în Bârlad, un monument sau eu știu și gândesc unii că ar trebui să facă un cetățean de onoare, considerăm că o personalitate care este recunoscută la nivel european universal, dacă nu a făcut ceva și punctual pentru Bârlad, n-ar putea primi un asemenea titlu de cetățean de onoare. Ori mie mi se pare aiuritor, aberant așa ceva, pentru că sunt oameni de cultură, oameni de știință, care au provenit din Bârlad, la care unitățile școlare le poartă numele și care nu au construit nimic în Bârlad. Dar numele, personalitatea, întreaga carieră a omului respectiv îl face ca Bârladul și bârlădenii să-i dea o asemenea recunoaștere. De aceea cred că cădem în derizoriu în a discuta și în a transforma, nu vreau să intru prin alt teren, discuția asta mă duce la o discuție care nu are legătură cu calitatea de persoană. Vă rog să vă opriți. Pentru că a discuta atât de mult despre un om care reprezintă ceva. Iar noi care suntem și am fost consilieri vechi, și eu am 8 ani, iar domnii de la PSD să se uite măcar cu câteva luni în urmă. Și atunci o să aducem, dacă vreți să facem o discuție despre cetățenii de onoare pe care ați așa, decât să discutăm și să rămână o ședință înregistrată și să vină acel om din Germania să vadă așa ceva, în calitate de inițiator retrag acestui hotărâri. Domnul primar, eu am spus și atunci... am terminat. Lăsați-vă lăcăriți oamenii în tine. Am spus și atunci și acum că ar trebui să existe prezența și atunci am spus. Nu, prezența. Bine, domnul consilier, discuția proiectului s-a retras. Trecem mai departe.